nou amenzi la mine s-a început din nou de la Cornescu, la comisar, amenzile sunt mai mari, 3.000 jumătate de lei. Și... Dar Cornescu de-am noi nici la... Și-a rămas șef? Este, amenda lui este din 1 octombrie, amenda. Și acum o pus-o la judecătorul Rățoi, o pus-o amenda. Și vreau să-i aduc aminte și să-i arăt la judecătorul Rățoi că am avut recuzare la judecătorul Rățoi. Și gândiți, pe 5 e recuzarea, pe 7 îmi trimite scrisoare, eu pe 11 primesc scrisoarea, după ce el a făcut recuzarea a lui Măzureț. Acum vreau să arăt să-i aduc aminte lui judecătorul Rățoi, că el e judecător pus de Plahotniuc, o transmis jurnal TV în dosarul lui Filat. I-a dat 9 ani, acum l-a eliberat, nu știu cum. Poate pe în loterie i-a venit rândul, poate nu Plahotniuc l-a pus. Amu să urmărește salvarea lui Lozovan, dar vreau să-i arăt domnului Rățoi. Lozovanul fiind polițistul sector de la Ciurescu. Șef Ciurescu, da, care oamenii s-au deschis cu primarul, business în Ciurescu, chiar ieri Sarmana, Băbuță și Balan, care au filmat de la curtea de apel, au spus, nu putem să înregistrăm casa dumneavoastră, deși e că îi pus pe altă persoană, s-au dus la primărie, primăria nu arată pe cine. Că o trimit la cadastru, cadastru la primărie și așa mai departe. Sarmana, bătrânică, îmblă de acolo, are ședință, a fost la Brătunou, nu se rezolvă nică, mafia, oamenii, ăsta-i centri de business personale. Vreau să-i spun lui Rățoi, nu o să salvați pe primarul Ciurescu și Lozovan, închideți centrii lui de business, că eu și Balan Elena, și mai sunt acolo Vasilița, mai este de la Goian, Catea de la Goian, mai este Gojan Sofia, sunt mulți oameni în Ciurescu, omul ăsta de primar nu s-a învățat minte, o fost arestat filmat de ProTV și arestat de mascați, și nu s-a învățat minte, a ieșit să deschis alt centru de business. Atunci a spus că pentru un telefon mobil și un lanț de aur l-a arestat. Vă dați seama, a ieșit soțiisa și a făcut așa zarvă, dar acolo este, sunt alte chestiuni și o să mai vorbim mai pe urmă după alegeri. Și vreau să arăt domnului judecător Rățoi că este... Hai să ne dăm mai încolo, că oprim drumul cu cablul ăsta. Stai lângă boxă. Hai așa, vă rog frumos. Cu ce se ocupă polițistul Lozovan? Nu se vede nimic aici, nici cu ochii, nici cu cameră. Nu se vede că... Nu are rost, nu se înțelege nimic, trebuie să uiți cu lupa. Polițistul Lozovan pe 19 martie 2018 mă amedează că m-a certat cu vecinii. Până astăzi, termenul fiind de un an, până azi amenda nu ies nicăieri, nici la executori. Dovadă că omul crâșuit de paiul IGP, fostului șef comisar la Rășcan, Masilian și așa mai departe. Dar nu ai contestat-o? Ministru de interne. Nu am contestat-o, asta e unica amendă care n-am contestat-o, să-i dovedesc că omul are procesele verbale de contravenție care sub număr, le are la comandă. Cod de bare. Mai departe. Vreau să arăt și să-i aduc aminte și judecătorului Rățoi că mâinii depun câștigul de cauză irevocabil la judecătoarea Costiuc. Eu mă gândesc, judecătoarea Costiuc nu este balerină, dar judecătoare, îmi dă câștig de cauză că martorul Elena Giurgiu a comunicat instanței că Lozovan și fosta soției Samanți, martorul Josan Gheorghe, tot așa, pe 3 iulie îmi dă câștig de cauză, care și înspășidzând la contestare, care președintele jucătoriei și toată jucătoria Ciocana, cea mai coruptă jucătorie din Republica Moldova, nu poate găsi pe colonel Lozovan la Miron Costin 5. Polițist, colonel de poliție de 20 de ani, dar îi trimite la mama lui la poșta vieții. El având casă în Ciorescu, casă la Stauceni, apartament în Chișinău, ia ca și justiția avem noi, înțelegeți? Vreau să-i spun că de acum la am 20 de amenzi în sumă de 50.000, pis 50.000, cu termenul expirat, unde niciun agent constatator nu vine să-și argumenteze amenzele, înțelegi? Pascal 1, care v-a chemat de dumneavoastră, l-a amenințat la Ciurescu, v-a cerut dacă informațiile sunt veridice, da? Pascal 11.000, soția o doare cheptul, amendă. Mai departe, Nicolae Rotaru, Cricova, 15.000 jumate, 4 amenzi cât 3.000, una cât 3 jumate.
Au început oamenii să vină ședințele de judecată, dar când o văd că eu vreau, îi cer lui Lozovan dovezi și așa mai departe, am fost amenințat de Lozovan de fața avocatul meu rus Alexandru în cinta judecătorii Cecan, hai și o ieși. Ce vrei să arai de bun de la vale? Da. Și până la, în ziua de azi, pentru amenzile este să urmărești și sarai ăsta de bomb și o să vă arăt amuși mai departe. Prin decizia primei instanțe de Alexei Maria Nisolat casa, o casă aceea care contractul donat și așa mai departe, eu depunând 45 de cereri contestate la curtea de apel fără participarea mea la toți judecători și așa mai departe, acum e la Dorin Dulgheru, care nu-l încredință ședința judecată, le spun până la evaluarea averilor și alegerile anticipate. Până la evaluarea alegerilor, deci a fost votată declarația. Dar de, și legătură are, și legătură are actul de justiție și cu alegerile anticipate? Nu. Deci a fost votată 80 iunie declarația de justiție, stat capturat. Și până la evaluarea averilor judecătorilor, nu o să încredințez la un judecător de președinte, a fost spus că toate instituțiile statului în Republica Moldova sunt capturate. În instituțiile statului, dacă ești din mafie, ai 10-20 de mii, sora mea lucrând la 31 august, 100 de lei în zi, 100 de lei, prin firmă fantomă care să mai fură 100 de lei. Deși medici prinies 16-20 de mii pentru dânsul și COVID, pentru dânsa 100 de lei, se duc în stat și înapoi 50 de lei, e un pirojoc, ia ca cu cine lucrează oamenii din instituțiile publice de stat, își bat joc, dar un procuror judecător și are 15-20 de mii, vine cu Lexus-ul, cu Land Rover, cu ce vrei la serviciu și ia ca cum se lucrează. Mai departe, mi s-o trimis de avocatul fostei soței Pantaz, mi s-o trimis, poftim, că eu am spus să se partajeze sectoare, nu de asta, că nu, e casă. O venit, o măsurat de la cadastru, am fost un număr dat la audieri la Angela Matcola, cadastru 47, Pușkina 47. Și gândiți, prin firmă fantomă Pro Geocad, aici este director Zara Gheorghe, fără adresă și fără telefon, să dau în exploatare căsele, eu scriindu-i cerere, casa este avariată, eu sunt coproprietar și trebuie să particip și eu la măsurare. Nu, a venit poliția pe din afară, s-a uitat așa, nu corespund nici dimensiunile, nici prin casă, că casa s-o dă în exploatare, trebuie ușă, fereastră și așa mai departe. Acum, judecătoarea Oxana Parfene, pe 24 iunie, este dat comandă să iei și saraiul de bun. Doamne judecătoare, nu o să se primească încă o dată, uitați-vă atent și depun lui Angela Matco în 30 de zile să-i dea răspuns, deși îi înregistrează și dea în exploatare casele cu documente false, cu firme fantome, înțelegi dumneavoastră? Avocatul în șerii 5.000 de lei, după ce a fost făcut prin firmă falsă, aici este că de acum... De ce zici că firma e falsă, că e fantomă? Și temeiul ai să zici că firma Geocadă e fantomă, că e falsă. Stați, acuși vă arăt, Zara Gheorghe, Mucipșnău, fără telefon, fără adresă, eu am vrut să mă duc la firma asta. Înțelegi dumneavoastră? Ia că acuși. Dar și obligator pe formulare să fie date de contact? Poftim. Bun, da. Sub și temei... Pro Geocadă, SRL. Da. SRL. Du-te la camera înregistrare de stat și ai să vezi adresă. Du-te la camera înregistrării de stat și ai să vezi cum, ce adresă, ce date de contact are firma asta. Nu-i fantomă pentru că îți pare dumitare. Nu. O milion de procent trebuie să iei telefon, trebuie să iei adresă. Nu poți să iei SRL. Că așa crezi dumneata sau așa scrie în lege? Așa scrie în lege și aici ai scris. În care lege? Director Zara Gheorghe și bună ziua. Ia uite, ai bon de casă, dacă e bon de casă, dacă au aparat de casă. Ia uite. Eu depun judecătoare. Tete, ăsta e de la firmă, bun. Iau, te are și cod fiscal, tete, ăsta e de la firmă. Bun fiscal, mai departe. În prima casă, tot avocatul ăsta Pantaz, avocatule Pantaz, părul cu minte, las capul nebun, când nu răspunzi tu și încă o dată, nu mă lăs. Am pierdut prima casă în șerii 5.000 de lei,
încă nu e revocabil la curtea de apelă. Mai departe, aici el cer 5.000, am vrut 3.000. Cer casa să fie dată în exploatație, soția dă 11.000 de lei, dar dacă sunt doi coproprietari, trebuie împreună să decidim, avem bani să o dăm în exploatare sau nu. Acum ești 11.000 de lei. De unde să fiți doi coproprietari dacă ei dăruit casa femeiei? Nu aceea, nu aceea, asta... Da, astălalt înseamnă că ești singur proprietar. Nu, suntem amândoi după divorț. Dar de ce? După divorț nu s-a partajat nici, de aici vrea jumătate de aici. Și printr-o amiază la poliție să și luată a două jumătate mie, că mi-a spus. Și garujul nu pot face nici și-l lăsat ca un bomș pe drum, ia ca ce înseamnă. Bun, odată în exploatare, acum de la mine toată suma 11.000 de lei. Până la urmă 11.000 de lei trebuie să suntem doi proprietari, e jumătate, dar nici de cum 11.000 de lei, tăi. Dovadă că e la comandă și aici e la comanda. Vărul ei, viceprocuror Sângerei, Tocarciuc, pus ilegal de dus în funcție din Nichiforciuc, care îngroapă oamenii pe Lilian Carp, o zis și îngropat în cariera Nicăuți. Nu sunt țâțule! Și treaba are Lilian Carp? Nu, dar eu spun de Nichiforciuc. Cine e Nichiforciuc? E oligarhul, miliardarul parlamentului care... Și cum poți demonstra că l-a pus oligarhul din parlament, l-a pus viceprocuror de Sângerei? Poftim? Cum demonstrezi că... Am fost la procuror. Ce instrumente are un deputat în parlament să-l pună pe un viceprocuror? Da, am fost la procurorul șef Roșca la audieri. Un ceas de vreme am vorbit cu dânsul. Ai pus din Nichiforciuc singur în concurs, domnule Brega, singur în concurs special și în numele el, înțelegi? Dar ce vin are el când a venit alții în concurs? Haruzin, așa s-a spus, că așa se fac la un concurs. Haruzin fiind procuror general, acolo fiind găgăuz procuror, nu candidat. Un mucos de procuror care tată i-a cumpărat diploma cu 10.000 de dolari în 2006, îți alegi Vameș sau procuror, stă viceprocuror și așa mai departe. Ia ca și... Mucosul ăsta ți era fin odată. În fin de colonii, dar până nu-ți fac pușcării, eu vreau justiție, să vină justiția aceea care îmi se promite de președinta Maia Sandu și vreau să spun că pe 11 iulie să salvăm din tâi natura, că dacă nu salvăm natura să votăm verzi și apoi să votăm PAS. Deocamdată n-ai voie să faci publicitate electorală, n-ai voie să faci așa cu spăcoisea, da. O să fac mai încolo. Vreau să spun că m-am luat până la ultima cicatură de sânge, mai departe, pe 24 acum am, pe 28 la Lina Gorceac, până la alegeri, s-au întețit toate amenzile să le facă irrevocabile. Nu o să primească domnilor judecător, s-au transmis că de acum la Marian Arat s-au transmis Pavliuc, gata, îți termină mandatul de judecător. Domnule Pavliuc, de Papuca ni s-a spus în ședința judecată că noi avem, noi facem planuri și noi facem volante. Încă o dată, ce urmăresc eu? Să anulați 20 de amenzi legale la comandă. Până la urmă, amenzile la Cricova sunt legale. Eu luând cuvântul la Ștefan cel Mare și am spus că răspund pentru fiecare cuvânt, punct și virgulă. De ce nici un agent constatator nu vine în ședințele de judecată? De ce nu vine partea vatamată Lozovan? De ce nu vine soția mea? De ce nu vine Tocarciuc? Ei nu sunt obligați, ei pas asiste la ședință, nu-i obligă nimeni. Dar și fiecare amendă individual se contestă și se examinează, nimeni nu le anulează în toate odată în bloc. Dar agentul constatator e obligat să vină în ședință de judecată? Nu e obligat. Nu. Înseamnă la spun amenzele așa din capul lor, fără de mine, eu neavând viză de reședință, mă prezint în ședință de judecată, ca un prost înseamnă, corci. Nu ești obligat să te duci la judecată, îți poate judeca în lipsă. Am fost la oficiu de avocat de stat, am depus lui Chiruță, lui Maxim Părgari. Asta e modul de apărare a avocatelor. Zic, deși nici un avocat, 20 de avocați până acum recuzați de mine, sunt dosarul penal. Eu de acum am un an de închisoare cu 5 luni probațiune. Și avocații recuzez. Nici un avocat. Dar cum vrei să facă justiție fără procurori, fără judecători, fără avocați? După un an din închisoare o să recuzați judecată, dacă judecătoarea nu audiază. Dar închisoare pentru ce? În dosarul cel penal că ai încălcat ordonanța? Dacă judecătoarea nu-ți audiază martorii și poți face în chestia asta. Și dacă eu considerat irelevant sau o audiați câțiva, chiar niciunul nu a audiat. Da, stați, el nu i-a audiat, Josan, martor Josan.
o semnat citații, apoi pe urmă și noi numai decât să vă audiem. Am dus, după aceea nu i-a ajutat, nu i-a audiat în dosarul penal, avocatul depune cerere de amânare a ședinței judecată, zic, nu, doamne judecătoare, martorii nu pot, e obligațiunea mea, eu nu pot să-i aduc în fiecare zi. Am dat declarații, martorii, eu dat declarații că i-am ars. Ai să plângi la apel sau la supremă și ai să invoci argumentul ăsta, că nu s-au audiat martorii, chiar în favoarea dumitale. Mai departe, după asta, la Papuha, din nou martorii, eu dat declarații că s-am ars. Din 3 iulie până azi, Papuha nu numește din judecată. Despre ce merge vorba? Că e la comandă, nu vrea să-i dea doi legiuitori câștig de cauză irevocabil. Am fost amendat de judecătorul Dorin Muntean și acum pe 8 iunie... Păi grăiei prea mult, cred că s-au decis de amendat. Nu. Pe 8 iunie, pe 17 iunie, îi pune și din nou ședin judecată. Domnule judecător, dacă tu mă amendezi cu 10.000 de lei, judecătorul recuzator, care nu are drept să aplice amenda, o aprinde judecătorul care duce ședința. Așa decizia am de la Pavliuc, înțelegi? La curtea de apel, la complex de judecată Bulgachion, se respinge 10.004 amenzi, doamne, oameni buni. Și la masă mă întrebe, în încredințări ședința de judecată, despre ce încredințare de ședință de judecată mai merge vorba? Îi spune Mazuret, pe 8 iunie am la dânsul, în dosar, domnule Sagaidac, nu sunt dovezi, nu sunt înregistrări, Curaj TV, nu-i nică, eu nu astea amendez. Dar știți de ce? Să le încredințez la ceilalți judecători, să zică, judecătoarea Costuc s-a greșit, dar nu am spus ce amenzi stuflite. Domnule Mazuret, domnule judecător, dar dacă nu este disc, nu este registrare, nu-i nică, pentru ce puneți pe rol ședință de judecată a polițistului Lozovan care face la comandă? Eu vă rog frumos, în 20 de amenzi, termenul expirat, anulați-le până nu-i târziu. Ei, repet, povestea asta, cine să-ți anuleze 20 de amenzi? Cine să-ți anuleze 20 de amenzi? Fiecare judecător, fiecare amendă în parte. Nu poate nimeni să anuleze 20 de amenzi. Repet ca papagalul. Bun, dar atunci, deși Pavlu, nu sunt temeiuri ca președinte de judecată, judecătorii sunt independenți. Dar 20 de amenzi, nu se vede. Am amendă. Dar poți să ai și 200 de amenzi dacă ai încălcat legea. Am amendă la Terța Maria. Judecătoare care 8.000 de lei. Și relevanța are asta. Ei iau prezumția nevinovăției, dar eu și nu am. Eu nu am prezumția nevinovăției. Sigur că da. Trebuie de făcut pe despredelul și așa mai departe. Ești contravenient. La curtea de apel, Pavliuc a contestat la Ghenadi Morozan. Ghenadi Morozan, om mai hâtru, că-i cumnatul lui Placaniuc, e mai hâtru, l-am recuzat și nu numește ședință judecată de 3 luni de zile. La Chiroșca, de judecătoarea Buzu Elizaveta, am vreo 4 amenzi câte 2.000 jumate. Mă amendează Chiroșca, judecătorul Chiroșca, tot complexul de judecată fiind cu Lăsă și Bulgachion, și e mai șet că ai să te duci deci cu amendă. Mă amendează judecătoarea Buzu Elizaveta, spune că am încălcat ordinea publică în ședința de judecată. Nici eu, nici avocatul, nici luând parte în ședința de judecată. Am recuzat-o și nu am participat deloc în ședința de judecată. După asta încă 4 amenzi. Ce gândiți? Tot la Chiroșca se duce. Domnule Chiroșca, dovadă că la proces, comandă, cere procesul verbal audio al ședinței, da. Și plânge-te la CSM dacă zici că te-au amendat fără ca să fii în ședință. Îl trimitem dosarul prin avocat. Sunt avocații buni, sistemul e rău. Prin avocat depunem revizuire, recuzare, rejudicarea dosarului, înțelegi? Nu o să plătesc nică. Din 60.000, 50.000 am unica amenda asta 2.000 jumate. S-o pus, am luat pe 19 iulie la Negru Maria, înțelegeți? Până nu o să vină în ședință martorii, nu o să știe nici o ședință judecată. Eu mai spun și până la evaluarea averilor, până eu nu văd că judecătorul e cinstit ca și mine. Nu poți să pui condiții așa. Nu poți dumneata să pui astfel de condiții. Procesele de judecată n-au nicio legătură cu procesul electoral, politic, n-au nicio legătură cu revizuirea judecătorilor și tot așa. Procesele merg după mersul lor. Procesele? Dar au rămas o lună de zile. Până când? O să recurs și după alegeri o să... Ei, iar are legătură. N-are nicio legătură alegerile și cu procesul de judecată. Nu încerca să scapi de judecată invocând alegerile. N-are nicio legătură. Spune ce caruși nu pot face nici ca să lăsc ca un câine pe drum. Tot nu merge.
Eu vreau să le aduc aminte la toți judecătorii din Republica Moldova, dacă până la urmă. După divorț, legea scrie foarte clar. Se partajează în jumătate. O doimi, cota parte, în jumătate averea, copiii nu participă dacă... Și a rămas după ce ai dăruit, că ai dăruit casa femeii. Acum și a rămas, le-am împărțit în jumătate. Este, am depus cereri în 3 ani de zile, la 2 ani jumate am fost scos de... O să vă lămuriți voi, hai, o să vă lămuriți voi, lasă microfonul și la alții. Ne lămurim, ne lămurim, Cetro, mulțumesc.